Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de fermierul la ferma de găini. Astăzi revenim cu un nou episod, partea a doua, bineînțeles. Și se pare că de atunci avem 20 de milioane de bereți, așa că ne permite multe lucruri. Foarte multe lucruri. Hai să luăm pe asta mai întâi. Și imediat facem level maxim și la asta. Și m-am gândit eu, bună! Le mai iau și pe astea, le mai iau și pe alea, și pe astea, le iau și pe astea și max. Ok, hai să vedem. Și în episodul de astăzi vreau să mergem mult mai departe, bineînțeles. Ca să știe, hai să mergem puțin la sară. Imediat facem capacitatea 81, pot să iau 81 de ok. Bun. Bă, ce-mi place jocul ăsta. Și nu uitați, vreau să fac o serie din jocul ăsta. Deci, dacă mai aveți episoade, nu uitați să băgați un mare pump pe butonul ăla de like și poate dacă vreți să dați un pump și butonul de subscribe. Ca să facem și noi acolo 10 abonați. Și poate într-o zi o să aduc un invitat pe serie. Wow, acum am observat, astea două mănâncă viermi. Ce? Toate mănâncă viermi. Ok. Baba, am umplut. Da? Și am revenit. Bineînțeles, îmi pare rău pentru pauza asta. Dar am avut o treabă de făcut. Bun. Mamă, n-aș da reclamă pentru așa ceva. Îmi pare rău, dar eu nu dau reclamă. Hop. Ia uite, bunii. E rezolvat. Bun. Pe telefon? Nu. Eu n-am rezolvat. Mi-am pus timer pe telefon. Am făcut în 31 de secunde și 26. De secunde? Da. Nu, lasă în 20. Da. Deci eu deștept. Ba da. Am făcut și un videoclip despre asta. Dacă vrei, caută-mă pe YouTube, o să vezi videoclipul. Mă cheamă Big Ben. Big Ben? Big Ben. B-I-G cu litere mari. B-A-N. Da. Și am o poză. Și am poza asta. Poza aia ce apare acolo în filmarea asta. Am poza aia. Cu găini? Cu cloște? Nu, asta. E acolo, e mică. Aha. Cu aia filmez eu. Serios? Da, e o aplicație. Se numește Mobizen. Dacă vreți să filmați și voi, vă recomand Mobizen. Pentru că pot pune escape pe el, pot pune de toate. Și mă rog, scopul acestui videoclip este să facem 120 de milioane de bănuți. Serios? Da. Ca să luăm găinile aia de 120 de milioane, să mai facem bani. Bun, hai să mai luăm un spin. Spinor 3. Uite. Găinile Spinor 3, nu eu. Big Ben? Nu, Big Ben. Și am revenit. Ai revenit? Da. Și cum v-am spus, scopul acestui videoclip este să facem 120 de milioane de bănuți, așa că trebuie să ne punem pe treabă.
Deci n-am să cheltui nimic din ce fac. Ia cu copilul ăsta. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Și hai să vedem. Nu mai avem ouă. Ok. Faceți găinilor ouă, că nu stau aici. Nu vă dau de mâncare degeaba. E loc. Deloc. Ați înțeles? Big Man nu vă dă de mâncare degeaba. 80 de milioane, 80 de milioane. Hai că ne apropiem încet, încet. Deci ne mai trebuie 40 de milioane de bănuți. Ești serios? Da. Sau mai degrabă 39 de milioane și 200 de mii de bănuți. Nici o poveste. Nici o poveste. Nici o poveste. Nici o poveste, mami. Și hai să vedem. Și nu uitați să băgați nu uitați să dați un pum butonului de like. Și nu uitați... Exact. Și nu uitați să băgați și un subscribe dacă aveți chef, dacă aveți, dacă numai dacă vreți. Nu vă oblig eu, nimeni nu vă obligă. Știu. Bun, bun, bun. Și jos. Încă 7 milioane. Hai că ne mai trebuie doar 38 de milioane. Ce animale e acela? Ale un păianjen. Da. Arici cu 4 picioare. Cu 8 picioare sau câte are un păianjen. 6 picioare. Așa-i? Asta e. Bun. Am 93 de milioane, ceea ce înseamnă că ne mai trebuie foarte puțin ca să terminăm, ca să ajungem la scopul videoclipului. E adevărat. Și 200. Run. Abia aștept să văd câte ouă face găina asta. Are 4 ochi, 2 mai mari și 2 mai mici. Da, știu, nu știi că pe aia și eu 4 ochi. Hop, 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 hop. Și ca să știți, noul logo al canalului este fix cel care îl folosesc la aplicația asta de filmat. Și acum, dacă v-ați întrebat vreodată cum arăt eu în realitate, ei bine, așa arăt eu, ăsta sunt eu. Facecam-ul meu, o să-l pun aici sus și acum să jucăm în continuare. Bun, hai să vedem. Habar n-am unde, ce fac și unde mă duc. Dar stai puțin, oare o să avansăm? Oare o să avem o altă grădină în jocul ăsta, nu? A, da, bă, cred că o să avem pe asta. Aici cred că creștem porci. Foarte bine. De ce? De ce te mănânci? Wow! Wow! Păi și e și vina voastră, că și voi mâncați. Tu ești divină. A, serios.
Și în sfârșit putem să cumpărăm asta. Ai făcut curat în cameră, mă? Da. Și pe acum aici ai băgat în aluc. Aoleu. Și ne-am rămas. Și ne-am rămas o mică pauză. Bun, hai să vedem. Deci acum că avem găina asta care ne dă 550.000 per ou. Mă gând bine. Dar îmi pare rău, dar cred că o să opresc filmul. Pentru că îmi dă mult lag. Pa! O să mă mai vedeți. Băi, și pentru că am atins scopul videoclipului, ăsta a fost și videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să băgați un mare like și un subscribe și noi ne vedem data viitoare în partea 3 la Big Man Fermier, part 3 din Big Man Fermier. Hai, salut! Închide-te! Salut!